Bună seara tuturor! Sper că se aude ceva. În seara aceasta am ieșit la muncă. Aș vrea să vă prezint puțin această rutinetă. Asta vom merge până la bancă. În timp ce mergem la bancă să depunem niște bani într-un cont, am zis ca să iau și GoPro, să facem o filmare, să dau și o cu părere despre rutineta asta. Avem un Xiaomi Mi Pro 2. Am achiziționat-o de la Altex la nici mai puțin, nici mai mult de 2300 de RON. Viteza maximă cu care ea vine din fabrică setată este 25 de km pe oră. Din câte am auzit și din câte m-am documentat pe internet, am aflat că poate cu modificări la soft să ajungă și la 30 de km pe oră, poate și mai mult, dar nu este recomandat deoarece îți pui viața în pericol. Totuși, contactul tău cu solul sunt două roți micuțe și să nu uităm că până la urmă este o trotinetă, nu este o motocicletă. Se conduce foarte, foarte ușor, e puțin cam rigidă. Lumina LED care o are este una foarte puternică. Este prima seară de carantină, să zic, când trebuie să fim acasă până la ora 20:00. Noi avem declarație, avem actele la noi, suntem în regulă, suntem la muncă, nu ne plimbăm, aiurea. Autonomia bateriei ține până la 45 de km în datele statistice date de producător. Ceea ce vă pot spune cu siguranță este că eu am mers cu ea undeva la 33 de kilometri, dar am mers pe modul sport. Aceasta ținând 3 moduri de rulare. Are modul simplu, pietonal, unde aceasta nu depășește 5 km pe oră. Are celălalt mod drive. Este un mod unde nu depășește 15 km pe oră. Și are modul sport, pe care rulăm chiar acum, unde putem merge cu viteza maximă, adică 25 de km pe oră. Având în vedere că bateria se încarcă în 5-6 ore, dacă este descărcată full, poți parcurge foarte mulți kilometri cu ea, adică este foarte utilă. Dacă trăiești într-un oraș mare, cu trafic foarte aglomerat, poți lejer să mergi cu ea la muncă. Economisești combustibil, economisești timp, deoarece te poți trecura foarte repede prin trafic, chiar și printre pietoni și printre mașini, printre orice vrei tu. Este foarte utilă. Greutatea ei este undeva la, nu știu să zic exact, 10, 11, 12 kg maxim, mai mult nu cred că are, dar este foarte portabilă. Se îndoaie în două, se montează la fel de ușor înapoi, are cric pe care o poți propti în caz că vrei să o parchezi. Dacă cumva vreți să o lăsați undeva la intrare în supermarket sau, nu știu, într-o intrare în institut sau într-o stație, sunt lacăte speciale, prinderi speciale pentru ea, unde le puteți lăsa aproape de o bară, de un stâlp, de o parcare specială amenajată pentru biciclete sau motociclete. Însă nu vă sfătuiesc, vă veți avea foarte mari bătăi de cap. Am încercat-o eu și credeți-mă, nu prea funcționează. De când o am, adică de vreo 3 luni, pe perioada de iarnă, am parcurs în jur de, să zic așa, nu știu exact, 6-700 de kilometri. Dar chiar dacă nu vin să credeți, este o trotinetă foarte utilă. Credeți-mă că îți face o plăcere maximă să te plimbi cu ea. De multe ori ies seara doar de plăcere, fără să mă duc la muncă. Ies cu prietenii și să dăm o tură prin oraș. Te ajută foarte mult să te recreezi. Am ajuns și noi la bancă să adăugăm niște bani într-un cont și apoi continuăm vlogul. Aici o parcăm. Gata. Și ne continuăm drumul înapoi spre casă. Am ieșit și noi de la bancă, am rezolvat problema, am depus banii. Suntem undeva
în capătul orașului Deva. După cum vedeți, este cam pustiu. Sper că se vede pe cameră. V-am spus că este prima seară de noi restricții, unde nu avem voie să fim afară după ora 20. Avem voie până la 19:59, fiindcă apoi este virusul pe stradă, după cum v-am spus. Opinia autorităților, dar nu avem ce face. Trăim într-o țară unde avem legi și trebuie să le respectăm. Totuși este bine să respectăm legea. Acum poate veți spune că eu vorbesc. Da, păi v-am spus, eu sunt la muncă acum. Nu am ieșit de plăcere, mi-aș fi plăcut și mie să stau acasă și să stau în pat uitându-mă la un film pe Netflix sau un serial. Mergem către casă. Rulăm cu 23 km/h, deși este drumul puțin în pantă. Vă spuneam că este puțin rigidă. Pe dale sau piatră cubică este... Ați auzit și voi, nu? Da, asta este târneta pe dale sau pe piatră cubică. Nu este cel mai confortabil teren de utilizat această trotinetă electrică. După cum puteți vedea, ne aflăm în centrul vechi al orașului Deva. Este pustiu, efectiv. Este pustiu. Localurile sunt închise sau, mă rog, sunt pe cale să se închidă de tot, fiindcă administratorii încă își închid casele de marcat. Este duminică seara, mergem spre casă. Ne bucurăm de lejeritatea cu care putem circula prin Deva. Deocamdată nu am văzut nicio mașină de poliție pe străzi. Respectă cadrele MAI. Sunt totuși, până la urmă urmei, pe străzi pentru a ne proteja pe noi. Taxiurile încă umblă la ora asta. Încă sunt oameni care se întorc acasă de la muncă sau cel puțin care încă nu s-au obișnuit cu noile restricții. Suntem chiar la centrul Devei, în zona Casa de Cultură Cal. Să revenim din nou la trotinetă. Are o frână pe disc pe spate. Frânarea este foarte rapidă și foarte, foarte rafinată. Vă spuneam, nu aveți nici o problemă cu dânsa. A trecut poliția locală pe lângă mine adineauri. Se uitau puțin cam ciudat la mine. Acum coborâm. Viteza merge trotineta merge din inerție, rulând undeva la 15-16 km/h, ceea ce este foarte bine. Facem economie de energie electrică. Ce am uitat să vă spun, are o opțiune pe care o poți seta din aplicația Mi Xiaomi Mi Connect, unde poți selecta modul de regenerare, care atunci când nu apeși accelerația, ajută bateria să își regenereze niște energie și poți câștiga câțiva kilometri în plus. Nu vă gândiți că ar fi foarte, foarte mulți, fiindcă să zicem că undeva la un full de baterie câștigi, nu știu, aproape 1 kilometru, dacă nu cumva e mult ceea ce vă spun acum. Accelerarea, credeți-mă, este lină, dar rapidă. Accelerează foarte, foarte repede pentru trotinetă electrică. Am mai încercat modelul Xiaomi Mi Pro. Vă spuneam că acesta este Mi Pro 2 și vă pot spune cu siguranță că accelerează mult mai bine ca acela. Și acum urc puțin, sunt undeva pe lângă spitalul din Deva, dacă cunoașteți zona. Și este puțin în pantă drumul de aici, dar credeți-mă, este foarte bună la urcare în penți. Urcă miraculos de bine. Chiar nu mă așteptam. Până așteptam la semafor. Strada e goală, de asta am permis să vă arăt. Bateria e undeva aici, de desubt, mai exact. Are un port de încărcare chiar aici în față. Ce bine este atât de liber.
Asta este Deva pe tine noapte. Am hotărât ca să vă iau cu mine la plimbarea aceasta, să vă mai povestesc câte ceva despre această trotinetă, deoarece înainte să o achiziționez am căutat pe internet review-uri despre ea sau alte filmulețe cu păreri despre acest model de trotinetă și nu am găsit niciunul. Și am luat-o cumva în blind. Bine, totuși am încredere în cei de la Xiaomi pentru că au făcut o treabă bună și cu modelele antecedente de care v-am spus. Anterioare, pardon, acum văd și o limba română, iertați-mă. Poate că sunteți unii dintre voi care vreți să vă achiziționați una sau pur și simplu sunteți curioși despre ea ce pot să facă în comparație cu altele. Afară este o temperatură atât de plăcută, foarte plăcută. Sunt undeva la 12 grade. După ce am avut o lună, două doar de ploi și nisori. Bă, obosisem efectiv. Dar acum este atât de bine, fiindcă în sfârșit poți să te plimbi liniștit prin oraș. Cu atât mai bine și în traficul ăsta lejer. Și te poți bucura de temperaturile astea frumoase. Sunt curios cum este în alte orașe. Dacă cumva și voi sunteți la muncă ca și mine, nu într-o plimbare ilegală prin oraș. Nu vă cer vouă să vă dați cu părerea, ci doar acelora care au avut un motiv întemeiat, care l-au bifat pe declarația pe proprie răspundere, care trebuie completată. Să-mi spuneți și mie cum e la voi în oraș. La fel de lejer? Sau lumea nu prea respectă, lumea respectă? Ia uite-l și pe ăla cu farele stinse. Du-te, boss, că n-are nimic. Nu e nimeni pe stradă, deci n-ai nevoie de faruri. La mine este foarte liber, uite pe un tip cu ATV-ul. Ce altceva poate fi mai frumos de atât decât să te plimbi cu ATV-ul pe vremea asta singur prin oraș. E perfect, dacă putem spune așa. Ne deplasăm încet, încet, dar bine. Am ocolit, trebuie să recunosc, puțin drumul spre casă, fiindcă trebuie să mă bucur la maxim de seara asta, de perioada asta atât de frumoasă. Eu sunt adeptul vremii puțin mai răcoroase, am uitat să vă spun. Nu știu cum sunteți voi, dar mie îmi place frigul. Lăsați în comentarii cum vă place vouă, să rulați pe căldură, pe timp călduros sau pe timp răcoros. Mie pe timp răcoros, credeți-mă. Adică când e frig, poți să mai iei ceva pe tine. Când e cald, credeți-mă, până la piele, mai mult n-ai unde să mergi să te dezbraci, fiindcă nu mai ai ce. Și afară încă nu avem o infrastructură atât de dotată încât să ne putem permite aparate imense de aer condiționat care ar costa miliarde de euro. Urcăm o pantă acum destul de abruptă și, după cum puteți vedea, trotineta urcă, nu mă lasă la greu. Încetinește ce e drept. Avem undeva la 17, 16, 15, 14, 13, 12 km pe oră. După cum puteți vedea, 11, 10. Colo și colo prin oraș câte o mașină care încă se mai plimbă. Acum din nou urcăm la pantă și uitați-vă, am 18 km, 17, 16, 15 km pe oră în urcare în rampă. Deci, credeți-mă, este foarte bine. Pe asfalt este destul de confortabilă, dar unde sunt denivelări este la fel de rigidă. Dar dacă o ții bine de ghidon, nu are de ce să-ți fie frică, nu o vei scăpa. Obișnuiești foarte repede cu ea, te acomodezi foarte repede, handling-ul este foarte ușor, uitați. De înclinat, este foarte ușor de înclinat. Poți să faci lejer jaloane cu ea. Poți să o cari după tine peste tot, peste tot. Credeți-mă, este o alegere foarte bună dacă aveți de făcut zilnic drumul cu ea în oraș. Și este o alegere foarte bună, mai ales pentru locul de muncă. Dacă aveți la birou, în apropierea voastră, o priză, puteți să o luați în rucsac sau în diligențele dumneavoastră și acumulator de încărcare. Și cât timp dumneavoastră vă faceți treaba și munciți, trotineta va avea grijă să se încarce foarte bine, foarte repede. Sunt în coborâre, am atins 26 km pe oră, 27, și trotineta rulează foarte, foarte bine. Este foarte plăcut, foarte lejer. Sunt foarte mulțumit de ea, nu regret deloc banii dați pe ea, fiindcă sunt conștient că în spate sunt ani de studiu unde s-a depus efort, muncă
și cumva mă simt recunoscător să contribui și acolo cu bănuții mei, pentru că totuși eu doar cumpăr direct, nu mai pierd timpul cu nicio dezvoltare, achit direct tot timpul care a fost depus de inginerii care au dezvoltat această tehnologie. Poate veți spune nu este ceva complicat. Dacă nu e ceva complicat, faceți voi una, dragii mei. Faceți voi una și veți vedea de ce probleme vă loviți. Cuțu! Du-te acasă, Cuțu! Cuțu, te calcă mașina. Înaintăm. Suntem undeva la ieșirea Devei înspre Sfântul Halm. Este 20:59. Este extraordinar! Yeah! În pachetul trotinetei, în cutia ei mai exact, am avut acumulatorul de încărcare, o roată de rezervă, în caz că vreodată veți avea nevoie de ea. Dacă plecați pe distanțe mai lungi, vă recomand, dacă aveți posibilitatea, să o puneți undeva în geanta noastră, în ghiozdanul noastră, să o aveți la îndemână, astfel încât să nu împingeți de ea până acasă. Au făcut o treabă excelentă cei de la Xiaomi cu această trotinetă. Nu pot să mă opresc din a o lăuda. Este extraordinară. Sunt un împătimit al orice ce deține una, două, trei, patru sau mai multe roți, indiferent că este pe combustibil, ori pe energie electrică, ori efectiv pe energia manuală. Adică împingi de el la propriu și te dai. Este minunat, îți amintești de copilărie și te bucuri de acel lucru așa cum el este. Viața este despre a te bucura de lucrurile mici care sunt trecătoare, dar timpul trece și nu mai poți da înapoi. De aceea este important să te bucuri de fiecare clipă din viața ta și să o trăiești frumos. Liniște, liniște. Pam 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 para pam pam. Ei bine, dragii mei, mă apropii și eu de casă. Vă mulțumesc frumos că a stat cu mine până la final. Dacă v-am fost de ajutor și vreți, lăsați-mi un like, un comentariu sau, de ce nu, un dislike. Fi recunoscător pentru orice dumneavoastră îmi veți da. Și promit că pe viitor voi face mult mai multe videouri de acest fel. Și nu numai, am planuri destul de mari. Sunt la început de carieră de YouTube, să spun așa, și îmi place, de aceea sunt dispus să învăț să vă iau și pe voi cu mine în această călătorie frumoasă și spontană, dragii mei. Nu uitați, lăsați-mi un comentariu, spuneți-mi dacă v-a plăcut, dacă nu, dacă cumva aveți întrebări. Promit că voi citi toate comentariile, vă voi răspunde la toate cât de repede pot. Voi răspunde la orice întrebare, știu și cunosc. V-am spus și eu sunt în perioada de învățare și eu învăț și vreau să învăț cu voi. V-am pupat și ne vedem data viitoare.